Deci mi-am permis să țin această lucrare de deschidere, deși mai am încă o lucrare de prezentat, pentru a stabili niște jaloane în acest domeniu. Deci încerc să-mi expun niște păreri personale, rețineți, nu trebuie să fiți neapărat de acord cu mine, dar sper că veți fi, dacă apelați la logică. Deci, lucrarea mea se intitulează Introducere critică în cercetarea fenomenelor bioenergetice. Având în vedere multiplele aspecte ale bioenergiei și nu puținele persoane care pretind că se ocupă de studiu teoretic și practic în acest domeniu controversat, sunt necesare câteva precizări metodologice de abordare a subiectului, precizări care se extind și asupra întregului domeniu al psihotronicii și parapsihologiei. În primul rând, metodologia de cercetare trebuie să fie rațională și obiectivă, încadrându-se într-un bun simț științific care să nu stăvilească progresul prin conservatorism. Această afirmație se bazează pe faptul că fiecare fenomen din natură respectă o legitate, chiar dacă aceasta nu e încă pe deplin sau deloc cunoscută. Din nefericire, foarte mulți pseudo-cercetători ai zilelor noastre pledează pentru metodologii mistice, iraționale și subiective, care aduc un prejudiciu atât cunoașterii adevărului în domeniu, cât și libertății individuale. Omul este o ființă rațională prin excelență și tocmai această rațiune îi conferă un statut aparte pe scară animală, permițându-i să evolueze atât pe plan material cât și spiritual, câștigându-și dreptul de a fi o individualitate și de a fi stăpânul propriului destin. Comportarea mistică și rațională poate conduce ființa umană spre îngrădire și sclavie, nepermițându-i să evolueze pe niciun plan, ba dimpotrivă să evolueze. Precizarea referitoare la metodologie este necesară, deoarece obiectivitatea cercetării implică respectarea unor cerințe de bază, cum ar fi reproductibilitatea experimentului și rezultatele, posibilitatea măsurării parametrilor experimentali cu aparatură etalonată adecvat sau după principii acceptabile din punct de vedere rațional, înregistrarea corectă și obiectivă a datelor experimentale, utilizarea unor unități de măsură care să reflecte logic și legic natura fenomenului, posibilitatea prelucrării statistice a datelor experimentale, descoperirea interrelațiilor între fenomenul observat și alte fenomene, interpretarea obiectivă a fenomenului observat, măsurat și înregistrat, elaborarea unui model matematic al fenomenului. Din păcate însă, există printre adevărații cercetători ai domeniului persoane care, făcând uz de titluri universitare diverse, încearcă să creeze o imagine aberantă a bioenergiei, afirmând și încercând să argumenteze, spre exemplu, că această formă de energie se măsoară în metri sau că ea nu e produsă în organism, ci vine de undeva din afară, din cosmos, noi fiind simpli conductori ca acestea. Efectuând o incursiune în istoria fenomenului, regăsim afirmațiile de mai sus la Med, prieten cu Newton, de la care s-a inspirat Mesmer în lucrările sale despre magnetismul animal. De aceea trebuie considerată ca reprobabilă atitudinea persoanelor mai sus menționate să utilizeze astfel sau altfel decât ca fapt istoric teoria lui Med, care a fost deja reconsiderată și prelucrată după principiile cronobiologiei moderne, dovedindu-se în acest mod utilizabilă la manieră practică. De asemenea, pare deosebit de ciudat faptul că aceleași persoane fac abstracție de cunoștințele elementare învățate în școala generală și liceu, fără a ne mai referi la cunoștințele superioare care ar fi trebuit să le achiziționeze în timpul studiilor universitare. Și drept urmare se referă la bioenergie măsurabilă în metri, când se știe că o energie se poate exprima în jur sau calorii. Și de la faptul că organismul uman, animal sau vegetal are o structură și o funcționalitate mult prea complexă pentru a constitui un simplu element de transfer al bioenergiei de la nivel cosmic la nivelul altui organism, om, animal, plant. În privința bioenergiei măsurabile în metri, se pare că cei care o susțin fie că nu dețin cunoștințe elementare de fizică, fie că evită o definiție în care se pomenească despre corpul de probă, definiție de tipul, intensitatea câmpului bioenergetic al unei persoane depinde de distanța până la care acea persoană își poate exercita influența asupra unui corp de probă. Amintirea termenului de corp de probă atrage însă după sine o serie de complicații insurmontabile la ora actuală, cum ar fi necesitatea precizării caracteristicilor lui, natura, masa, energia și așa mai departe la un moment dat, în funcție de natura câmpului investigat. Exemplu, pentru evidențierea câmpului biogravitațional, masa corpului de probă, pentru evidențierea câmpului electric, sarcina corpului de probă și așa mai departe.
Având în vedere faptul că bioenergia reprezintă un domeniu de studiu apărut relativ recent în firmamentul cercetării științifice mondiale, deși rădăcinile ei se găsesc înfipte adânc în istorie, formând elemente ale filozofiei orientale și extrem-orientale, studiul obiectiv al acestei forme de energie de origine biologică nu a fost posibil până când cunoașterea din biologie, medicină, fizică, chimie, matematică n-a atins un anumit nivel. Astăzi se poate spune din perspectiva cercetării științifice moderne că bioenergia este un domeniu în curs de formare, în cadrul căreia coexistă unor simbolic, alteori antagonic, concepte și judecăți raționale, obiective și științifice, alături de elemente de ritual mistico-religios, non-raționale și subiective. Elaborarea unui concept științific despre bioenergie nu se poate însă realiza fără a lua în considerare multiplele aspecte fizice, chimice, biologice, cronobiologice, astronomice, psihologice și, nu în ultimul rând, filozofice și mistice, ale acestei energii caracteristice biului. Cu toate acestea, abordarea rațională a fenomenului este indispensabilă înțelegerii reale și optimizării modului de utilizare a acestui dar natural. Un aspect neplăcut, dăunător dezvoltării acestui domeniu de studiu relativ nou, îl constituie tendințele de explicare mistico-filozofice non-raționale a fenomenologiei bioenergetice. Cunoașterea rațională a fenomenului bioenergetic nu implică excluderea elementelor filozofice, ci doar o prelucrare rațională a lor în vederea descoperirii elementelor ce reflectă aspectul fenomenologic real, care este învăluit în formulări mistice. Spre exemplu, decodificarea noțiunii de globulă de vitalitate și simbolismului grafic utilizate în filozofia indiană ne relevă faptul că orientalii se referă de fapt la ionii mici atmosferici, această decodificare permițându-ne să înțelegem și simbolistica inimioarelor utilizate în reprezentarea globulei de vitalitate, deoarece cunoaștem astăzi că ionii atmosferici pătrund prin respirație în sistemul cardiovascular, determină modificări fiziologice importante la nivelul întregului organism. De asemenea, cunoașterea psihologiei umane ne permite să înțelegem și să completăm afirmațiile filozofilor ioghini care spun că gândul are nume, formă și culoare. Acest lucru este posibil datorită capacității creierului uman de a-și reprezenta noțiunile pe baza experienței acumulate anterior. Deci, gândindu-ne la cuvântul măr, putem să ne reprezentăm atât forma și culoarea lui, cât și mirosul, gustul și senzațiile tactile pe care acesta le produce asupra organelor de simț. Necesitatea cercetării raționale a fenomenelor bioenergetice reiese și din faptul că stabilirea unui diagnostic și elaborarea unei scheme de tratament în cazul terapiei bioenergetice, reclamă cunoașterea aprofundată a efectelor pe care le produce la nivel micro și macroscopic această formă complexă de energie biologică asupra organismului biologic. Pentru aceasta, specialistul în bioenergoterapie trebuie să cunoască atât natura și modul de acțiune a bioenergiei cedate sau captate, cât și afecțiunile în care poate fi utilizat acest gen de terapie, asociind în toate cazurile terapia bioenergetică cu psihoterapia prin comunicare, catarsisul, psihoterapia non-directivă a Rogers și așa mai departe, și cu alte tipuri de terapii convenționale sau convenționale atunci când este cazul. Absența unor cunoștințe interdisciplinare în domeniu poate conduce la eșecuri lamentabile ale terapiei, la agravarea simptomelor sau chiar la exitusul unor pacienți, precum și la posibile îmbolnăviri ale terapeutului neavizat. Din nefericire, la sfârșitul secolului al XX-lea se mai vehiculează încă ideea străveche a panaceului universal, această idee implicând acum bioenergia în acest aberant perpetuum mobile, fără a se avea în vedere dictonul care spune că există boală și nu bolnav și fără a se ține cont de faptul că fiecare de noi reprezintă o individualitate biologică irepetabilă în istoria umanității. Vă mulțumesc!